Oba! Gata, trece, fui, măi, frățică. Vede, măi, mami, mă sună. Hai, mama, hai. Mai vrei? Mai gata zică? Ca unde ai tăvălitul de pe model? Hai, stop! Gata, tu mai ai făcut tot una după spate, jigod de sus. Pătăraca, mică, pătăraca. Ștică? Avea mine. Mă doare spatele, cred că de-aia mă doare până în spatele de la gata asta, uite. Gata, dă-te jos, ieși, că-mi faci supărat de... Jos! Gata, că-i consumăm telefonul meu, Anică. Gata, pătăra. Nu te-ai tăvălit pe noră în gera din zi. Cine mulți îmi faci poze cine mulți? Aoleu, ieși câte faci. Mă bag pe internet de cu asta, că să vezi ce mai mă caută fetele. Nu vedea? De sănătos sunt. Gata. Hai să